Dragii mei, ce naște frica? Naște nesiguranță, naște neîncredere și sentimente de lipsă, de insuficiență, naște sentimente de frustrare, de neliniște și de agresiune. Oamenii se ceartă mai mult decât se înțeleg, oamenii se urăsc mai mult decât se iubesc, oamenii se resping mai mult decât se unesc. Oamenii se mint mai mult decât își spun adevărul. Și totuși, tot oamenii așteaptă să trăiască efectele sănătoase și minunate ale înțelegerii, ale iubirii și ale uniunii și ale adevărului. Toate acestea, dragii mei, se pot trăi când acțiunile făcute sunt din aceste surse și nu din